3-0, da? Dar băieții noștri au dat tot ce au putut mai bun din ei. Nu s-au lăsat și au luptat până la capăt. Chiar dacă arbitru a fost necinstit. Noi românii suntem alături de echipa noastră și atunci când pierdem, până la final, nu doar atunci când câștigăm. Și gândiți-vă un pic, Hagi cu capul spart și nu s-a lăsat, a continuat. Trebuia să avem două faulturi. De cartonaș roșu erau, de cartonaș roșu. L-au scos pe Mogoș, l-au faultat grav rău de tot. Și nu s-a dat, nu s-a dat cartonaș roșu, că roșu trebuia. Arbitru s-a făcut cu nu vede. Cine știe cu cât a fost plătit? Câte sute de mii de euro sau milioane de euro ca să fie așa necinstit. Normal că am pierdut cu 3-0 pentru că ne-am demoralizat. Suntem și noi oameni. Când vezi atâta necinste, trebuia să ni se dea penalti. Și arbitru cum era? Nu e adevărat, nu-i penalti, nu-i faul. Dar nu-i problemă, că l-au prins pe băiețaș. L-au prins! Adio băiețaș! Nu mă arbitrezi de acum încolo. Este adevărat că să rea meciul? Scrieți în comentarii că eu habar n-am. Poate că